Vino tu în ceas de seară, dă-mi o nouă primăvară, peste vechile dureri, pune leacte mângâieri. Bucuria cea curată să nu piară niciodată, în inima ta să fie, precum o fântână vie. Roagă-te la Dumnezeu să dezlege tot ce-i rău, să ne bucurăm de soare, milă, pace și răbdare, să ne amintim oricând că putem trăi luptând, căutând oi ce frumos, îndrăznind întru Hristos. Cea mai mare îndurare e să găsești alinare lângă Dumnezeu un har, unde relele dispar. Nu goni ce e curat, iubește ce e adevărat, nu te opri, stai și gândește, fericirea o găsește. Adună tot ce e adevăr, nu pierzi niciun fir de păr, fără voia celui care te întărește în răbdare. Speranța care te îndeamnă vrea să o iei mereu în seamă, să nu o lasă să o filească, căci floare e dumnezeiască. Sporește în lucrurile care dau mângâiere și îndurare, nu te lăsa, nu te minți, tu luptă-te, vei birui. Gonește gândurile rele, știu, vei trece prin ele, de ele însă vei scăpa și Dumnezeu te-o ajuta. Nu mai fugi de tine, gândește-te mai bine la bucurie, har, la relele care dispar. Apropie-te cu credință, cu curaj, cu umilință, cu lacrimi izbăvitoare, cu iubire, cu sudoare. Nu grăi vorbe de șarte, dar nici nu te ascunde noapte, Dumnezeu să aibă în pază inima ta ce veghează. Bucuria sfântă vină peste inima ta plină, de atâtea doruri calde, sufletul tău să-l scalde. Binecuvântat să fie cel ce-ți face bucurie și-ți aduce mângâiere și te sprijină în durere. Stai cu Dumnezeu de mână și orice zis va fi bună. Bucuria și tristețea să nu șteargă tinerețea. Niciodată să nu piară inima ta de fecioară, lui Hristos o duce în dar ca pe jertfa din altar. Bucură-te de iubire, de tot ce înseamnă trăire, raza, adevăr, putere, sprijin în orice durere. Adevărul te însoțească, inima ta îl găsească, în orice zi și în orice loc, să te ferească de foc. Fără rost nimic nu este, totul are o poveste, vom ajunge la lumină, viața noastră va fi plină.